Bună! Hai să ne jucăm, dăm cu mingea în bara asta. Și să ne dai cu Madalina. Hai, Mada, să începem. Cine-i prima? Tu ai fost ora trecută prima, acum ați eu. Te-am încălzit-o. Chiar dacă e recită. Hai, măi, dar din aici. El o nimerit. Deci, cu cât nimerim, ne duce mai încolo. Și cel care ajunge acolo, câștigă. Mamă, de chiar câștigă. Eu sunt praf. Hai, nu ne dăm cap. Hai, bă, dar de cum e? Eu am dat din prima, la ultima. Yes! Aule, ce spune? Numai nu vine, nu dau mă. Ține Să-ți distanța. dai telefonul jos. Când direct... Am atins-o. Am atins-o. Eu te dită că... Bonus. Noi dimineața ieșim și ne facem mișcările și ne mișcăm. E după amiază. Da. E vreo 7. Deși acum bine, da, ieșim dimineața mai încolo. Așa că deocamdată am de școală și avem să ieșim dimineața, da. Nu mai mergem la școală acum 6 de asta. Că noi așa facem de obicei, așa făceam și în vacanțe plăci. Aoleu. Azi mai vreau să mai dai cu mingea. Aia de-am niciodată nu. Hai. Vezi, măi, puțin. Uite cum sunt zgârțele copaci. Cine avantajul meu? Merge, hai. Dai nimerit-o. Dă-mi să vedi filmare. Ești la mijloc. Ce să vede. Oricum eu câștig la gură la... Am atins aia la albă. Ce fac era? Voi? Mai încolo. Așa. Yes. Aproape. N-ai atins. Niciodată atingă. Hai, băi, ai câștigat deja. N-am câștigat, să mai trebuie una. Păi e imposibil cuvântul. Dar nu are ce face. Eu nu mai trec de aici. Hai. Când nu filmam era să-l întreb și acum...